Roller coaster, baby! Roller coaster. Numele, culoarea, preferințele nu înseamnă mare lucru. De data asta e doar o fată în stare de radio. Salutare! S-a umplut studioul Tananana de culoare, de veselie, se dansează aici, se bucură și ureții de pe pereți, cum e aia, când vine primăvara, natura toată cântă, era în toate poeziile și toate refrenele fredonabile. Așa și la noi, au îmbobocit și au înnebunit bureții de pe pereți și noi nu vrem să fim cuminți, pentru că un vlogger și un influencer de fapte bune, Elina Icuț, este vinovată de toate astea. Bine v-am găsit! Pentru că tu ești super pricepută și super tehnologizată și super deșteaptă în capul ăla al tău cu tot ce ține de zona asta de comunicare și public speaking folosind social media. Mă bucur să pot să te învățai 3 lucruri simple de învățat despre radio, după care ești așteptat aici să te alături nouă să faci emisiune de săptămâna viitoare. De ce nu? Doamne, când se aprinde chestia aia roșie în fața ta, nu înseamnă că trebuie să te înfurii, ci abia atunci poți să spui bună ziua! Bună ziua! Mă bucur tare să fiu aici și tremur așa toată când te aud la ce ai spus mai devreme. Eu sunt cu atât mai bucuroasă cu cât orice boost de energie și de pozitivitate în viața mea e un dar de sus. Nu ne place să ne lăudăm. Adică ăsta e primul pas pe care îl facem în orice abordare. Oamenii care sunt invitați aici în stare de radio sunt în general mai smeriți de felul lor și duc multă muncă de lămurire, așa cum a fost de 3 săptămâni, stăm în discuții aproape zilnice, mesaje vocale, de toate, astfel încât să reușim să transmitem mesajul nostru fără a spune ca Tarzan, eu Tarzan, fac cu pumnii în piept, asta și-am făcut. Încercăm să îi molipsim pe cei din jurul nostru cu ceea ce am testat că putem face. Ai o armată de influenceri astăzi, de membri ai unei comunități puternice alături de tine. O salutăm pe Ines Nerina, care va fi la un moment dat alături de noi. O salutăm pe Anca Sandu de la Asociația Casa Bună Ferentari, pe Măriuca Bălăunțescu, că eu nu dau miei dacă pocesc numele, dar trebuie să plantez cât un copăcel pentru fiecare poceală și nu știu când va fi prima acțiune. Măriuca Bălăunțescu, la fel un membru al comunității Elina Icuț, și Dragoș Belduganu, cu care ne auzim cu siguranță după ora 17 de la Școala de Valori, și nu ne oprim aici, cu cei cu care putem discuta și pune țara la cale. Elina Icuț, fata nie, fata cu multă culoare. Ai sosit de unde? De unde ai poposit? Un workshop la care ai participat zilele astea? Am fost la un workshop de vânzări pentru CSR, pentru că și în fapte bune putem să aplicăm niște concepte care se folosesc în produse și servicii ca să avem mai mult impact. CSR reprezintă fix partea asta de Corporate Social Responsibility, termenul la pompos prin care companiile ajută mai departe comunitățile în care se află. Și investesc foarte mult în ceea ce fac, pentru că dacă acum sunt ok să ajutăm, nu știu, mai facem o căsuță, mai donăm niște hăinuțe și niște jucării, scopul meu în viața asta, acum am 27, dar în câțiva ani mi-aș dori, exact cum spuneai și tu mai devreme, ca oamenii care spun că fac voluntariat să fie așa aplaudați, poate, sau priviți pur și simplu ca niște oameni buni care se implică în comunitate și să fie chiar aiurea să nu faci asta. Să fie chiar aiurea să nu faci voluntariat, se poate numi una din o miză pe care o ai pe drumul pe care ai pornit? Este fix miza de care am nevoie și pe care o militez oriunde merg. Cred că așa cum în weekend, sâmbătă, duminica, stai la o cafea cu o amică și povestești despre ce film a mai apărut, despre ce serial. Hai, lasă, se vorbește în general despre al tău, al meu, așa? Sau cu cine mi-a mai... Era să zic eu ce, dar nu e ora potrivită săptămâna asta și cam și acolo. Asta, și asta? Da, e normal, nu spun, Doamne, frește într-un sens. Și după ce ai terminat ce subiectul ăsta? Sau, apropo, știi ce băiat mișto am cunoscut la voluntariatul din weekend? Aia, acolo vreau să ajung, așa? Da. Cred că la un moment dat o să se ducă molipseala asta, cum spui tu, de la unul de la altul.
Da, ia zi și mie unde, că aș veni și eu. Cred că de la asta pornește. Dacă vezi că pe unul lângă tine, prietenul tău a încercat, știe deja, parcă îți vine și ție mai degrabă. Hai că vin și eu cu tine, hai că donez și eu, hai că încerc și eu. Și uite așa, ne molipsim cu toții. Dar de bine, nu de altceva. Când eram foarte mică și foarte proastă, că eu când sunt proastă sunt extrem de proastă, adică nu mă încurc cu jumătăți de măsură, și îndrăzneam să fiu deprimată, am fost înconjurată de omuleți simpatici pe care îi cunoscusem și mai triști și mai de succes, dar dintr-o dată erau pur și simplu echilibrați, iar echilibru este ceea ce un om ca mine caută toată viața. Cumva m-am născut cu misiunea de a găsi echilibru, știi? Să sperăm că o ating. Și mă gândeam, ce au făcut ei de sunt atât de echilibrați? Acum, lăsând la o parte niște alte amănunte legate de viața lor intimă sau de pornirile căutărilor lor conform credinței spre care s-au îndreptat, am constatat că începuseră să facă lucruri pentru alți oameni pentru care nu primeau nici un leu. Și văzând echilibrul lor și lumina pe care o aveau de adevăratele, și că spui, aveau lumină în priviri, băi, când cunoști omul și dintr-o dată îi sclipesc ochii cu adevărat, fără să-ți vorbească. Da. Și trebuie zici și mie ce ai luat, că vreau și eu. Exact, celebra întrebare, bă, ce dealer ai tu? Ce dealer ai tu? Și eu l-am cunoscut, da, bagă. Voluntariatul. Lasă, zic care e treaba, exact. Da. Numai că partea cea mai frumoasă a fost că au făcut-o discret, în același timp, la primul semn de plictiseală sau de... Eu, de exemplu, nu m-am plictisit niciodată. Nu știu cum s-a întâmplat. Sunt înconjurată de oameni care se plictisesc și eu empatizez cu ei, necunoscând acest sentiment. Nu l-am. Nu m-am plictisit. Nu știu cum e să găsesc eu ceva de făcut. Să știi că așa am început acest vlog despre voluntariat, într-un soi de plictiseală. Aia zic. Te-ai transformat în ceva. Eu, la fel ca și tine, mă uitam în jurul meu și eu am niște repere și niște modele și le ascultam poveștile, și niciunul nu spunea, da, deci eu mă duc la muncă de la 9 la 6, vin seara, mă uit la filme, sâmbătă la fel, luni la fel. Și așa fac eu toată viața mea și uite, așa am ajuns. Niciunul nu avea povestea asta și am simțit tot timpul că vreau să fac mai mult. Așa că, deși aveam jobul ăsta de programator la 25 de ani, să te întreții singur, să ai niște lucruri pe care să ți le permiți singur, fără ai tăi, era un sentiment fain. Dar după ce te duceai acasă după ora 6-7 și în weekend te trezeai că te întâlnești cu prietenele tale și în afară de ce povesteam mai devreme, nu se mai întâmplă nimic, simți așa, dar eu am venit pe pământul ăsta doar ca să fac un job de la 9 la 6 și atât, adică cred că pot mai mult. Nu cred că e despre asta. Treaba asta cu jobul de la 9 la 6 ne duce cu gândul spre zona corporate, da? Corect. Nu ai aliură de bugetar, adică nu cred că ai lucrat la Metrorex sau ceva de genul ăsta. Nu. Și foarte mulți oameni din zona asta au povești similare, povești de succes, povești cu happy end, pentru că după ce și-au dat seama că există niște goluri în viața lor, au început să se implice în a crea ONG-uri, comunități sau să se intereseze cum pot rezolva problemele cu care se confruntă întreaga societate, cum ar fi că mergi la munte, vrei să te relaxezi și vezi plastic, vezi hârtii, vezi gunoaie. Și nu-ți vine să stai. Nu te apucă toate cele. Hai să fim serioși că primul sentiment pe care îl are orice om este de furie cruntă. Cum poți să faci așa ceva? Exact, cum poți să faci așa ceva în muntelui? Ești înconjurat de natură. Dacă și acolo faci chestia asta, bine, de parcă ar fi firesc să o faci în cartierele și în orașele care și așa sunt greu încercate de poluare și de altele. Dar s-au mobilizat și a fost un curent, probabil că avea legătură cu politica, la un moment dat contra corporatiștilor. Cum ai simțit povestea aia, toată suflarea? Găsea vinovați, că îi găsea vinovați pe cei din corporate pentru, eu știu... Cred că suflarea asta venea mai degrabă de la vârsta părinților noștri, cred, de la anumite posturi de știri care amestecau informația de așa natură și odată ce vii și spui versiunea ta acasă, apoi maică ta se duce mai departe și zice ești tot așa, nu a fost nicio problemă. Eu cred în continuare că totuși viața de corporație vine cu o structură, vine cu niște feluri de a te organiza pe care nu le înveți altfel, niciodată, niciun alt fel, dar pe care ulterior poți să le iei și să le aplici în propriul business, în propriul ONG, în propria organizație, în propriul hobby de weekend.
Eli, dar știi ce e surprinzător? Că generații care totuși am crescut beneficiind de factorul libertate, democrație, numai simplu fapt că noi ne-am putut pupa de la ce vârstă am vrut noi, că ne-am putut începe viața intimă de la ce vârstă am vrut noi, că am putut avea câți iubiți și iubite am putut duce noi, da? Că putem, dacă vrem să înjurăm sau să fim educați, sofisticați, e o alegere personală. Dacă vrem să purtăm piercing-uri sau nu, este o alegere personală și toate celelalte lucruri. Dat fiind faptul că avem aceste libertăți uluitoare și nu ne folosim totuși singuri căpșoarele și încă se pot insera în mințile noastre mesaje subliminale dinspre diversi și terți, nu-i oare dureros? Dureros că? Dureros că nu gândim singuri. Adică vine un val din ăsta. De exemplu, părinții și bunicii sunt împotriva tinerilor, tinerii sunt împotriva corporațiilor, tinerii împotriva părinților pentru că sunt împotriva corporațiilor. Am înțeles. Asta cred că o să fie mereu, nu știu, războiul ăsta dintre generații. Chiar mă uitam și acum că o să vină 6 decembrie și votăm și din nou e tăbărarea asta pe tineri, că nu ies la vot, că nu le pasă, că nu și așa mai departe. Cine tinerii? Ei ies la vot. Exact. Mai vine vocea din spate, la vot, știi? Da. După care stai și întrebi, dar stați un pic, că tot dumneavoastră i-ați crescut pe acești tineri, adică hai să... dar constant o să fie discuții de genul ăsta, batu, da de ce, nu, da de ce. Nu, de ce să mai fie? Eu aici vreau să ajung. De ce mai tolerăm povestea asta? Adică chiar trebuie să intru în casă și să am discuții în contradictoriu cu mama, eu deja știind că ea este o generație, eu sunt o altă generație, și să nu admit faptul că eu chiar n-am avut viața ei, pe când ea nici nu poate să înțeleagă cât de multă libertate am eu, că n-a gustat-o ca mine. Adică unde e cel mai înțelept cedează? Avem tone de mii de vloguri, bloguri, influenceri și toată lumea asta parcă incită. Știi, nu invită, incită. Eu întreb un influencer de fapte bune chestia asta, nu pe oricine. Uite, mă gândesc acum în timp ce vorbești că dacă vine vorba, uite, despre ideea asta de voluntariat, la fel poți să spui că poate înspre 50 plus de ani ei ar putea să rezoneze cu ideea de voluntariat obligatoriu din vremea comunistă și atunci să înțeleagă mai greu că noi facem chestia asta per se, că ne place și că vrem să învățăm ceva din lucrul ăsta. Și atunci, uite, aici pot să-ți spun că mi-a fost foarte greu și mie în continuare să pot să vorbesc cu cineva care eu îi spun voluntariat și imediat își aduce aminte de niște întâmplări în care era chinuit, obosit, obligat să facă niște lucruri care numai plăcere și numai împlinire și numai ce povesteam eu acolo nu-i aducea. Și atunci chiar mi se pare că nu am cum să-l conving și cred că nu am cum să-i schimb amintirile lui. Da, uite, foarte important că tu ai stat de vorbă și corect. Ca să ajungi să afli din ce a trecut, asta presupune că niște minute întregi ai ascultat. Da. Și ai înțeles. Tu ai înțeles de ce acea bunică sau acel părinte nu poate să priceapă ce-i cu tine. De ce cineva ar face așa ceva gratuit, când ar putea, domne, să câștige niște bani, să se ducă în Milano, să-și facă o vacanță, că poate el n-a avut șansa asta. Sau poate să facă orice altceva, da. Ai rămas cu vreo frustrare legat de povestea asta? Că n-ai înțelegerea pe care ți-ai fi dorit-o? Cred că m-a ajutat faptul că din când în când merg la terapie, la psiholog, și am momente în care mă duc cu frustrările astea. Doi, am zis, sau mai primesc comentarii în online în care mi se spune nu știu ce lucru și eu zic, dar cum să-i răspund, să-l fac să înțeleagă? Și psihologa încearcă să mă facă să înțeleg că eu oricum într-un comentariu nu o să pot să-i schimb viața întregului om și că tu nu știi prin ce a trecut el și ce experiențe a avut, ca tu, într-o dată așa, gata, să-l transform pe el într-o baghetă magică. Pot doar să accept că sunt experiențele care sunt, să o iau ca atare și să merg mai departe, că în continuare cred că sunt oameni cu care putem să facem treabă bună, care la un moment dat poate o să-i tragă și pe ceilalți după. Să știi că despre comentariul care te-a rănit cel mai mult pe tine vreodată, din toată activitatea ta de social public speaker și nu numai, și influencer de fapte bune, vreau să-mi povestești cât de curând. Vă aștept și pe voi, pentru Eli Neicuț și pentru mine, să ne scrieți ce faci de sărbători. Chiar sunt curioasă, deja au început discuțiile, foarte mulți oameni triști în jurul meu pentru că spun nu o să mai fie ca altă dată, și la postscriptum adaugă și un gest nevinovat de caritabil la care te gândești. Poate te ajutăm. Suntem în stare de radio cu toții până la urmă.
Ce faci tu de sărbători și dacă poți să adaugi chiar și un gest nevinovat de caritate la care te gândești, pe care te gândești să-l iei în calcul. Asta pentru că avem un influencer de fapte bune alături de noi și foarte, foarte mulți oameni care ar avea nevoie și de brațele și de creierii tăi, cum sună asta, au nevoie de brațele și de creierii tăi, niște zombi care te așteaptă la capătul firului, gata să te potențeze la maxim cu tot ceea ce crezi tu că poți oferi. Numai să ne alegem zona pe care vrem să facem ceva ok. Deci, care ar fi comentariul care ți-a dat stare proastă, care ți-a dat starea aia de, bă, nu merită ce fac, sau uite, nervi, ai fi vrut să te duci, tu nu știi nimic despre mine, sau te-ai trezit, sau... În principiu, cred că cele mai des întâlnite sunt referitoare la numele pe care l-am ales pentru ceea ce fac, și anume Eli vorbește. Și atunci ne-am saturat, Doamne, de oameni care vorbește. Hai să mai facă unii și fapte. Nici măcar nu au răbdare să vadă că Eli construiește o comunitate faină, exact ce se întâmplă acolo și așa mai departe. Deci regat de nume, nu au răbdare. Dar cred că cele mai multe se duc în zona asta de politică și îmi spun că eu fac fapte bune ca într-o zi să candidez la ceva poziție, nu știu... Da? Președinte, poate. Bine, dar asta nu te deranjează, pentru că tu ai înțeles că foarte mulți alții înaintea ta au făcut lucrul ăsta. Mie mi se pare normal ca orice om să facă chestia asta. Cred că poate la un moment dat niște politicieni ori fi profitat de chestia asta și atunci au rămas în creierul oamenilor de așa natură. Dar aceiași oameni care comentează în ritmul ăsta, cred că mereu când găsesc o chestie se pot lega de acel ceva ca să nu facă. Nu știu, mai văd ceva, că eu laud foarte mult oamenii pe care îi întâlnesc și fac ceva cu timpul lor liber pentru alții și îmi place să-i ridic în față, pentru că mi se pare că așa ne influențăm unii pe ceilalți, apropo de influencer, dar de fapte bune. Și sunt în continuare foarte mulți oameni care susțin că nu, domne, tu trebuie să taci acolo, să nu spui nimănui, taci mâlc, să fii în dreptul tău, și dacă faci altfel decât asta, ești un om demn de ură și comentarii negative. Și eu cred că atâta timp cât nu o faci cu scopul ăsta, adică eu o să fac o faptă bună chiar dacă nu o să mă laude oamenii, versus eu o să fac o faptă bună doar dacă mă laudă oamenii, deci nuanța asta fină, mi se pare că de fapt ține de felul în care reușim să ducem binele mai departe, că ne influențăm unii pe celălalt. Tu, dacă îmi spui că acum te duci să donezi sânge, parcă mi-a dus și aminte și mie, bă, da, au trecut 6 luni, dacă aș vrea și eu să merg, oare o fi? Ia să-l întreb eu pe ăsta. Sau poate dacă poi mâine chiar am o rudă, Doamne ferește, care are nevoie de sânge, știu la cine să apelez, că ei 2-3 donează destul de des. Și asta se poate duce la orice cauză, caritabilă, copăcei, animale și așa mai departe. Taburile astea pe care ni le impune societatea și ne educă în continuu, societatea ne spune cum să trăim, cum să ne tundem, cum să vorbim, despre ce să vorbim, la ce oră e indicat să vorbim despre anumite lucruri. Da. Sunt de fapt, au legătură cu ce spuneam mai devreme, că nu gândim cu capetele noastre. E așa, cât un curent se propagă cât un curent și dacă spune unul, deci 10 oameni, îți spun din experiența aia, 10 oameni au scris lucruri fabuloase în comentariile lor într-o zi, unul nu a fost în rând cu ceilalți. Ăla a rămas, ăla a contat, știi? Da, bă, i-a zis-o. A zis-o, a fost tot. Și stai și te gândești de fiecare dată cât de greșit înțeleasă este povestea asta cu a comunica. Auzi clișeu. Pentru o relație sănătoasă este foarte indicat să comunici cu partenerul. Da. După care vine doctorul Cristian Andrei chiar într-un interviu public și spune: băi, atenție cât comunici cu partenerul, că n-are nevoie omul ăla să audă chiar tot ce vrei tu să-i spui, știi? Și cum i-o spui. Că s-ar putea să-ți o iei în zona asta și nu mă refer la chestii corecții fizice. Doamne ferește. Doamne ferește. Dar nu, ce Doamne ferește, să spunem, Doamne ajută să nu mai avem parte decât la modul utopie, să crezi că ar dispărea violența, dar hai să nu mai fie bătaia ruptă din rai nici în cazul copiilor, nici în cazul soților, că nu numai chiar fetele sunt. Chiar ziua internațională. Exact, de-aia și facem referire, știi? Dar e complicat să le explici oamenilor că această falsă smerenie, falsă modestie pe care ei ne invită pe toți să o practicăm, e ca pe vremea
nu discutăm despre viața intimă în public. Nu discutăm. Dar să știi că asta e întrebarea pe care o pun cel mai des oamenilor. De ce alegi să spui sau de ce alegi să nu spui atunci când te implici? Iarăși când mai primesc mesaje de la oameni că au făcut un lucru, îi întreb, am voie să te tăguiesc într-un story sau am voie să povestesc despre tine? Unii zic că da, alții da, dar fără nume. Și mereu cred că o să ajung la un răspuns și mai complet, dacă pot să spun așa, atunci când voi întreba și mai mulți oameni de ce aleg sau de ce nu aleg. Adică au fost vreodată înjurați? Băi, nenorocitule, te-ai dus și ai dus 10 pachete unor bătrâni și ai și spus? Adică, serios? Ți-a zis vreodată cineva asta? Și dacă ți-a zis-o la mișto într-un comentariu, crezi că față în față ți-ar putea vreodată să-ți spună cineva asta? Adică, serios. Dar nu cred că, da, cei care nu vor să spună chiar fac foarte multe acțiuni și la scară mare și nu vor să promoveze treaba asta, chiar vor să își păstreze, nu știu cum să spun, să nu aluneci în vanitate. Nu știu cum ai tu experiența, dar mie mi s-a întâmplat, să știi, ca în urma unor acțiuni deosebite în care am ars ca lumânarea pentru acel scop și el s-a împlinit și a fost exact așa cum am voit și eu și mulți ca mine, mi-am luat-o în cap. M-am surprins uitându-mă diferit la mine în oglindă, am început să cred că am superputeri, să fiu mai neînțelegătoare față de unii din jurul meu, că na, știi cum e. Eu am putut, adică nu mai aveam indulgență și toleranță așa cum eu îmi doresc să am față de aproape. Uite, pot să-ți spun că am avut un moment cum l-ai avut tu, dar m-am trezit foarte repede. Una dintre campaniile pentru care oamenii mă știu foarte, foarte mult se numește Eli Construiește. Da, și ăsta e și subiectul în care intrăm eu. Ok. Eli Construiește o căsuță pentru o mămică și 6 copii care nu aveau unde să locuiască, undeva lângă Giurgiu. S-a întâmplat acest declic de care îmi povesteai tu la un eveniment. Noi am făcut foarte multe evenimente caritabile și erau foarte multe locuri în acea sală pe care o pregăteam pentru un concert caritabil în care numele meu era scris. Era un banner cu Eli Construiește, veniseră niște jurnaliști să iau un interviu lui Eli care construiește. Și era și moaca ta? Era și moaca mea. Deci Eli Construiește. După care ce m-a ajutat să nu iau în cap este momentul în care am înlocuit pe eu cu noi. Și ziceam, Eli Construiește o comunitate de oameni care face bine. Și aveam efectiv exerciții de memorie acasă și repetam. Corina, Alexandra, Vanda, Viorel. Efectiv le repetam și mereu le spuneam, băi, dacă uit să zic vreun nume, să nu mi-o luați în nume de rău. Că am zis deja 15, poate am ratat pe al 16-lea. Și tot timpul era asta. Cum venea gândul cu, vai, ce ai reușit? Noi. Și la final, când casa a fost gata, la fel când am fost întrebată, tu, Eli, ce simți acum? Am zis recunoștință pentru toți oamenii care au avut încredere în mine și care au pus umărul aici. Nu, ce simți tu, Eli, când te uiți în oglindă și îți dai seama de ce ai reușit? Și n-am știut să răspund. Da, e foarte bine că faci exercițiile astea pentru că îți pasă ție, că dacă nu ți-ar păsa, ai putea, poți să fii vanitoasă, că eu nu vreau să fii tu ca mine, eu țin foarte tare la diferențele dintre oameni. Eu spun că pentru mine ar fi nasol să alunec în vanitate și mândrie. Dacă uite ce ai plecat de acasă, nu e despre asta. Da, este un nume pentru că eu cred că oamenii se implică mai mult când asociază o cauză cu un nume, cu o figură, știu exact cu cine vorbesc și așa mai departe, dar ce spun eu mai mult despre mine este că eu conectez oamenii care au nevoie de ajutor cu oamenii care vor să ajute. Asta fac. Deci e pur și simplu de o conexiune, că sunt foarte mulți oameni care îmi scriu că au nevoie de ajutor, că au nevoie de alimente, că au nevoie de oameni care să doneze sânge și așa mai departe, și mai sunt și oameni care îmi spun, băi, Eli, chiar nu știu, uite, am și eu niște bani, am și eu niște ore luna asta să mai liber la muncă și nu am ce să fac. Și uite, așa îi pup. Chiar asta s-a întâmplat o chestie de genul cu niște copii din Ferentari care au nevoie de stomatologi și o colegă din liceu al cărei prieten are o clinică de stomatologie și uite, așa le-am făcut cunoștința astăzi și sâmbătă viitoare se vor cunoaște. Hai să vedem din punctul tău de vedere care ar fi primul supererou pe care îl sunăm din lista noastră. Să ne ducem spre ideea de cum se creează o comunitate unită și ce trebuie să motiveze mai mulți oameni pentru a deveni o comunitate și să o deranjăm pe Ines Nerina? Uite, putem să deranjăm pe Ines Nerina. O deranjăm pe Ines Nerina. Până atunci, noi vă rugăm frumos să ne scrieți, vrem să ne cunoaștem în toate felurile și formele. Ajutați-ne cu momentul în care vă aflați acum personal, așa, ce faceți de sărbători și dacă cumva
vreți să faceți o faptă bună, la ce v-ați gândit. Poate vă suntem de ajutor, mai ales că singurul nume și ceea ce contează să ne rămână în minte acum ca să folosim, nu ca să-i fie ei de folos, așa este Eli Neicuț, vlogger și influencer de fapte bune. Roller coaster, baby. Ines Nerina, te salutăm, ești în stare de radio, atât de teananana și mulțumesc frumos Eli Neicuț că ne-a facilitat întâlnirea aici cu tine. Salutare! Să zicem că dacă cumva aveți pe cineva sau chiar voi sunteți în situația asta de a avea diabet, musai să luați legătura prin pagina ei cu Ines Nerina, aflați acolo și ce nu vă gândeați că vă interesează să știți. De unde toată energia asta? Înțeleg că într-o zi ți-ai pus mai multe întrebări, cum faci, în ce direcție o apuci și nu aveai de unde să primești aceste răspunsuri. Așa e. Cum ai zis și tu la început că energia e un dar de sus, eu am considerat că în cazul meu diabetul a fost așa un dar de sus, pentru că m-am trezit peste noapte bolnav cronic în România și m-am lovit de tot felul de obstacole și de acolo, din suferință, mi-am extras toată energia și am decis să caut informații, să mă documentez, să văd ce înseamnă schimbarea asta bruscă de viață și în scurt timp s-a trezit așa o pasiune despre diabet, despre tot ce se întâmplă în corpul nostru fascinant și așa am făcut echipă cu diabetul meu și următorul pas care a dus la comunitatea asta a mea, care, sinceră să fiu, a fost o consecință, n-a fost un scop pentru mine să fac o comunitate în jurul diabetului, dar am decis să scriu pe blogul personal despre viața trăită cu diabet. Și aceea a fost prima cărămidă, să zic așa, din comunitatea asta mea frumoasă și în momentul în care m-am deschis și am fost vulnerabilă trăind viața sub semnul online-ului, s-au împletit niște lucruri atât de frumoase și am reușit să învăț atât de multe lucruri despre diabet și la rândul meu să învăț și pe alții. Și da, e ce fac cu pasiune astăzi. Nu venea să cred că dintr-o boală pot să fac o carieră, o meserie, o pasiune până la urmă. Cât de multe știi despre comunitatea ta? Îți cunoști membrii comunității? Nu mă refer clar că dacă ți cunoști personal, că nu m-ar speria dacă îmi spui că da, eu fug de tine. Ai fi surprinsă să știi, pentru că chiar în primul an de online am decis să fac o tabără cu acea comunitate și am invitat în offline pe toți. Firește că au venit doar 20, dar pot să zic că îi cunosc și în viața reală. Ei sunt și prietenii mei de astăzi, doar că în ultimii ani cifrele s-au mărit foarte mult și evident că nu știu pe toți personal, dar știu că suntem câteva zeci de mii, doar că cifrele astea nu mă impresionează așa de mult, sincer. Mă impresionează ce reușim să facem împreună. Anul acesta, chiar în plină pandemie, am reușit să fondăm și Asociația de Pacienți, Type 1 Dreamer, care are foarte multe tabere și cursuri pe care le punem în agenda de anul viitor. Îmi place să împletesc așa și mediul online cu mediul offline. Acum ne-a fost mai mult în online că ne-a obligat contextul pandemic, dar se întâmplă lucruri frumoase și se întâmplă și pe YouTube și pe Facebook și pe Zoom și înainte se întâmplau și la o clinică unde ne întâlneam și făceam internările de zi să fie mai distractive, pentru că, să trăiești cu diabet Eu de asta și te-am recomandat, Ines, că vreau să vorbim cu tine aici, pentru că în online e loc și despre subiecte mai serioase, domne, cum este și cel al tău și eu asta vreau să zic tuturor, că în spatele, nu știu, unor influencer pe care poate îi numim influencări, că poate sunt mai superficial pe alocuri, sunt, uite, și oameni ca mine, ca tine și ca mai mulți alții care vorbesc despre bine și care merită un pic de atenție, inclusiv la un radio ca Tananan. Yay! Mulțumesc tare mult, Eli, că te-ai gândit la mine în primul rând și mulțumesc Radio Tanana că mi-ați dat șansa să îmi zic așa povestea și să vă zic că diabetul nu e contagios, ci energia faină e contagioasă și sper să fie ajuns un pic și la voi. Ines, noi îți promitem că noi de fapt vrem să ne molipsim de ceea ce tu ai să ne oferi, adică sfaturi multe și uite cum să crește o comunitate, cum să ții oameni de toate vârstele și preocupările și cu realizări enorme în viața lor, dar care la un moment dat s-au trezit în situația asta alături și uniți. Însă te rog să repeți după mine melodios. Ta-na-na-na.
Ta-na-na-na. Ines Nerina alături de noi. Așadar, cum sunt membrii comunității în raport cu contextul pandemic? Din discuțiile pe care le aveți, oamenii așteaptă să treacă COVID-ul, cum se zice mai nou în popor, sau se mobilizează, se adaptează și se bucură de ceea ce e îngăduit cu ocazia asta? Eu cred că comunitatea mea, în special oamenii cu diabet, au trăit odată șocul izolării. Pentru că, o boală cronică te izolează de restul lumii. Și din ce am mai discutat cu ei și am ținut foarte aproape în perioada asta, să știi că oamenii au luat-o ca atare. Și sistemul de sănătate din România chiar s-a adaptat foarte bine pe nevoile noastre și am simțit așa cumva că nu suntem singuri și că s-au făcut eforturi colosale ca noi să avem în continuare acces la tratament. A fost mai greu așa pe partea de socializare, că aveam niște întâlniri pe care n-am putut să le mai facem, dar dincolo de anxietate, eu cred că persoanele cu diabet din România au manageriat destul de bine contextul pandemic. Și în plus de atât, și mai avem să spun despre Ines, este că pentru cei care o urmăresc online, inclusiv eu care o urmăresc, deși nu am diabet, apreciez faptul că ea arată partea reală și umană care se întâmplă atunci când ai diabet. Pur și simplu, ești la restaurant, înainte să mănânci, scoți frumos acușorul și îți bagi insulina pentru că ai nevoie de chestia asta și o chestie normală și e nevoie ca oamenii să nu se mai uite ciudat. Ia uite, are nu știu ce. Exact, și da. De câte ori urmăresc pe Ines, se pare că da, asta este o normalitate și eu de asta o apreciez foarte tare. Asta este viața reală și de ce să o ascundem sub preș? Este foarte... Apropo de treaba asta, sunt atât de neserioasă din pricina faptului că a venit această fată aici, Eli Neicuț, cu atât de multă culoare. Am căzut și eu așa, le-am lăsat pe ale mele toate deoparte dureri și am căzut într-un lighean de... îmi vine cu bancuri, cu nasc singură, acum bancuri cu diabet și ea e dulce, tu ești dulce, aveți grijă că e o boală la mijloc. Terminați cu dulcegăriile astea. Lasă, că mănâncă și ciocolată. Nu mă duceți cu zăhărelul, vă rog frumos. Așa, știi? Cum vorbești cu un influencer de fapte bune în zona diabetului. Nu mă duceți voi pe mine cu zăhărelul. Dar oamenii se uită ciudat pentru că am văzut foarte multă empatie față de momentul în care își scoate copilul, de exemplu, acu și își face injecția. M-am aflat în situații de genul ăsta. Am văzut o bunică care a rugat chiar în restaurant pe cineva auzit de la altă masă și a spus: stați că mă descurc eu, că îi fac și mamei. Deci mi s-a părut că în zona asta nu ne confruntăm cu aceeași senzație de agresivitate cum o au mamele care încă alăptează în public, știi? Există totuși o stigmatizare în jurul protocolului ăsta diabetic pe care noi trebuie să-l facem în situațiile de viață, cum ar fi la restaurant, cum ai zis și tu. Eu am pățit-o, de exemplu, eram într-un supermarket și a trebuit tot așa să-mi ridic fustița și să-mi fac în coapsă injecția și au fost niște reacții destul de dure și un pic așa m-am simțit stânjenită și am schimbat perspectiva, am zis că nu e vina persoanei respective că nu înțelege ce mi se întâmplă, pot eu să iau ocazia asta să fac puțină awareness și chiar am vorbit cu persoana respectivă câteva minute și am explicat ce fac eu acolo și nu sunt puține situații în care am fost stânjenită de reacția celorlalți și de acolo m-am și alimentat cu ideea de hai să fac un video, să normalizez lucrul ăsta și să-l fac să fie firesc, pentru că îmi scriu și copii și adolescenți că le e rușine să-și facă insulina în public, că le e jenă să-și testeze glicemia la restaurant și nu e normal. Adică, da, există empatie și există multă susținere, dar pe partea cealaltă pot să doară anumite reacții. Cam ce vârstă avea persoana care s-a scandalizat cel mai mult? 30 de ani. Dar de ce oare? Nu mai văzut o coapsă de mult? Bună! Ce întrebare pui și tu. Da, era doamnă, era femeie, mă așteptam cumva să rezonăm, dar... La doamnă m-am gândit, clar. Ce background cultural a părut că aș pune vina pe umerii bărbaților, îmi cer scuze, domnilor. Fix la o doamnă m-am gândit. E o vorbă a multor prieteni și nu numai, că noi femeile suntem cele mai rele unele cu altele. Așa e. Și da, aici trebuie lucrat. Ce nu a înțeles? A crezut că nu știai că îți trebuie sau n-a înțeles că zona asta de diabet presupune să acționezi de urgență, că n-ai de unde să-ți programezi, o să-mi fac injecția la ora D când sunt în casă. Nu știi când ți se face rău, nu?
crezut că fac o injecție cu niște stupefiante. Asta a fost reacția ei, că era scandalos să fac... îmi cer scuze atunci, biata persoană. În injecție interzisă. Și am explicat că eu fără ea mor, deci hai să zic care e faza cu insulina. Dar am pățit-o și de la oameni apropiați. La restaurant, când mi-am ridicat bluza să-mi fac în burtă insulina, cineva m-a întrebat dacă chiar e necesar să fac asta de față cu ea. Și am zis că da, dacă vreau să trăiesc, da. Și, te aștepți ca oamenii să fie mai empatici, dar vin niște reacții care uneori mă lasă și pe mine fără în cazul ăsta, atunci n-ar trebui să mai fim supărați că vom trăi flancați de plexiglas. Pentru că dacă e și colorat, știi, cu vitralii între noi, putem lua masa în 4, 5, 10 și fiecare face în colțul lui ce vrea el. E o lume ideală pentru oamenii care au o etichetă pe care vor să o respecte sau... Într-adevăr, e un pic ciudat. Eu să știi că nu vreau să fiu ipocrită. Eu sunt, dar nu vreau să fiu. Mă gândesc dacă eu aș trece ușor peste chestia asta, să mă aflu la restaurant, uite, să ne cunoaștem face-to-face, eu, Eli, Ines și ai trebuie să fie și 3 băieți, vă rog eu mult. Neapărat. La un moment dat o să ne săturăm să povestim de fapte bune, clar, dar la un moment dat să te văd că scoți, eu nu știu, am să fac mai multe exerciții de imaginație. S-ar putea să zic, auzi, pot să te conduc până la toaletă, să-ți fac chiar eu, dacă e, să fie așa o intimitate mai mare între noi, dar s-ar putea ca și eu să sufăr de o falsă pudibonderie, nu știu. Ai ridicat o problemă pe care numai tu o puteai face, de aia s-a gândit Eli Cuț la tine. Ești un adevărat influencer și ceea ce faci tu e deosebit. Îți salutăm comunitatea, vă rugăm să fiți în continuare toleranți și blânzi alături de gesturile pe care noi le facem față de voi și când vom avea cu toții probleme să ne primești cu brațele deschise când îți vom cere ajutorul pe mai departe. Îmi doresc ca nimeni să n-aibă nevoie de sfaturile mele, sincer, dar la nevoie vă asigur eu de tot suportul din lume. Ines Nerina a fost tană-nana! Mulțumesc! Și în stare de radio cu noi și multă sănătate, clar! Cea mai multă sănătate. Mulțumesc, Ines, că ai intrat cu noi. Eu o prezint de câte ori pot și de fiecare dată când întâlnesc un om, chiar dacă are, nu știu, 500 de followers, dacă vrei, sau 400, sau 200, sau 1000, sau 3000, sau 1000, nici nu contează. Pentru mine cifrele astea sunt pur și simplu niște cifre, mă uit mai mult la impact, pentru că și eu am fost acolo și chiar lucru care fascinează pe cei mai mulți oameni este când le spun că atunci când am început campania pentru căsuța de Eli Construiește, aveam 600 de abonați pe YouTube, pe Eli Vorbește, și am reușit să strângem 50.000 de euro cu 600 de abonați. Adică dacă ne aud oameni care vor să încerce să facă ceva pe alt domeniu pe care îi pasionează, să nu se lași păcăliți de cifrele astea. Veselie mare în continuare în studioul nostru. A venit Eli Neicuț, vlogger, influencer de fapte bune. Ne-am jucat tare frumos cu Ines Nerin. Să fac aici background. Îmi povesteai de canto și de faptul că acum ai ocazia să faci aceste ore. Dacă, nu știu, ai spus cumva Aldemama. Aldemama nu te-a lăsat. La noi în sud, în Teleorman, așa se zice. Aldemama, da? Aldemama m-au trimis mai mult la mate și la fizică și la română și la dintre astea și n-am putut eu să cânt. Îți dai seama? Poate făceam Eli cântă, nu Eli Vorbește astăzi. Da. Și acum că m-am făcut eu mare și am avut banii mei, m-am dus la lecții de canto. Așa că poate de colinde vin și vă colină. Păi te așteptăm să ne colinzi, dar adaptat așa, știi, ca să... Jingle bells, jingle bells. Eu am văzut că de foarte multe ori voluntarii, oamenii care vor să facă chestii, vin răvășiți că m-am dus acolo și am crezut că o să fie super energie și am întâlnit oameni care și n-au știut să-mi spună ce am de făcut și trebuia să mă prind singur și aoleu, și nu mai fac din asta în viața mea. După care rugați, ai mai dă o șansă fenomenului, dar nu te mai aștepta la nimic. E adică, în afara zonei de confort, clar. Da. Dar asta e și frumusețea mea, mi se pare că care a fost la tine? Uite, mi-aduc aminte că am vrut să încerc ceva chiar aici în București. Nu știu ce știe lumea despre ferentari, când aud ferentar cu ce asociază, dar eu l-auzisem pe Valeriu Nicolae povestind despre cât de multă nevoie este de meditații pentru copiii din ferentari. Că ai lor părinți, ba sunt undeva de unde nu pot să iasă niște ani, ba nu știu exact cum să se ocupe de educația lor.
Și am văzut un grup pe Facebook și am zis, la ce nu mă duc eu? Mă duc acolo, mi-a fost un pic frică, ce-i drept, dar când am văzut ce fel de oameni merg, am zis că ăsta e locul de care trebuie să fiu acolo. Bun, și am întâlnit o fetiță de 12 ani, care și-a deschis caietele, am început să facem teme și atunci am realizat că eu trebuie să o fac să învețe să citească. La 12 ani. Ok, Eli, șoc, în capul era, Eli zâmbește să nu... Adică nu vreau nici să o facă să se simte prost, că eu sunt șocată că ea la 12 ani nu știe să citească. Apoi am văzut că știa literele și a fost prima dată în viața mea când mi-a trebuit să explic un om care știe literele, dar nu știe să le pună împreună, cum să facă. Foarte multă răbdare. De aceea eu îi apreciez foarte mult pe toți voluntarii care sunt acolo în continuare în Ferentari și felul în care se ajută unii pe ceilalți, pentru că cei care trec de șocul ăsta și în continuare rămân, sunt sprijin pentru voluntarii noi care la fel vin și nu știu de unde să o apuce și fără să vrea compară copiii pe care îi văd acolo cu copiii prietenilor lor sau nu știu, copiii despre care mai știu ei că au alte condiții. Și atunci e un pic șoc așa. Așa putem spune că a fost o deschidere extraordinar de frumoasă pentru Anca Sandu. Este în stare de radio cu noi, de la Asociația Casa Bună Ferentari. Bună, Anca! Bună, Anca! Salutare! Nu știam de ce sunt. Stăm la colindat în Lucșoara, să știi, la iarnă. Bine, merge la Lucșoara. Să știi că te auzim un picuț cam întrerupt așa, dar dacă vorbești mai rar o să te auzim. Da, să sperăm că se remediază, că vrem să înțeleagă ascultătorii fiecare informație. Deci, cei cu Nucșoara? Păi oamenii n-au renunțat, doar au văzut că fac atâta bine în Ferentari, încât în principal capul răutăților sau bunătăților Valeriu Nicolae a zis, dar nu mergem noi mai departe, nu-i așa, Anca? Că voi sunteți supereroi toți. Mă auziți bine acum? Tot greu. Un pic mai bine, dar e loc de mai bine. Așa. E mai bine acum? Da. E celebra fază cu televizorul de pe vremuri, de vedem noi în filme când tu trebuie să bați, să dai palme la televizor ca să se regleze programul. Am trecut de pe speaker pe telefon. Da, noi nu suntem Asociația Casa Bună Ferentari, suntem peste tot. Suntem atât în Ferentari cât și în câteva sate din Argeș. Și asta vorbeam mai devreme, că copiii ne caută la colindat în decembrie, așa că mă gândeam că poate luăm și pe Eli cu noi să ne cânte ceva. Da, nu vin eu. Păi de acum. Și... Îmi pare bine să ferești cu voi. Și copiii voștri au crescut între timp, s-au făcut mai mărișori, au început să prindă aripi, iar din ce ne-a povestit Eli, pentru o fată sau pentru oricare alt băiat care vrea să se alăture și să ofere sprijin, ce pași trebuie să știe că va face pentru început? În primul rând trebuie să cunoască povestea acestor copii, ca să nu aibă un șoc, nu? Da, bine... Cred că oamenii trebuie să înțeleagă că totul lumea vine cu așteptări în astfel de programe și trebuie să înțeleagă că este nevoie de flexibilitate, răbdare și de empatie. Cred că de empatie cel mai mult. Adică cred că e foarte important ca oamenii care intră în proiectul ăsta, și majoritatea fac asta, intră cu inima deschisă. Acum, administrativ vorbind, cam care sunt pașii, noi pentru a putea introduce treptat oamenii în program și în lucru cu copii, le adresăm câteva întrebări legate de disponibilitatea și ce clasă sunt ei confortabili să lucreze și la ce nivel, după care intră într-o discuție cu una dintre noi, cu mine sau cu Eliza sau cu Corina, iar în baza discuției facem așa un match magic și le găsim un copil cu care să lucreze, cu care să... Și ce mi s-a mai părut iarăși interesant la ce au făcut ei, că v-am urmărit, Anca, nu scăpați de mine, este că a fost o perioadă atunci când toată lumea a văzut că școala se mută în online și vedeai peste tot pe Facebook cine poate să doneze laptopuri, cine poate să doneze calculatoare, avem nevoie de internet. Și oamenii de la Casa Bună s-au angajat și s-au asigurat că acei copii nu doar să primească un laptop și gata, bună ziua, l-am numărat acolo, +1, încă unul, ci au stat să vadă dacă au o conexiune la internet, dacă au o conexiune la curent, dacă au unde să-l conecteze, dacă în continuare intră să-și facă temele și meditațiile la orele la care ei au stabilit, nu doar că intră pe niște site-uri mai deocheate și atât și uită de ce au primit acel laptop. Asta mi s-a părut fascinant și nici nu vreau să mă gândesc, Anca, cât de greu ți-a fost sau v-a fost să aveți grijă de toți. Da, a fost un proiect destul de greu, dar a fost un proiect interesant și încă este, pentru că încă facem asta. Zicem, calculatorul reprezintă 10% din toată treaba asta. E important să aibă calculator, dar după aia e important să înțelegi și unde plasezi calculatorul, la că îl pui într-o casă,
sau care reprezintă de fapt o cameră unde sunt, 5-10 membri ai familiei care stau în jurul copiilor, că au nevoie de liniște, că nu au un spațiu unde să bage, unde să țină calculatorul, sau dacă priza nu este asigurată bine și, de exemplu, când plouă afară, bunica intră și scoate calculatorul din priză ca să nu se ardă ceva. Că copiii știu ce înseamnă aceste abilități digitale pe care ne le avem oarecum nativ, pentru că le folosim zilnic, dar un copil, inclusiv din Ferentaj, din zona rurală, nu are abilitățile astea și trebuie dezvoltate în timp. Așa că calculatorul pentru școala online, calculatorul reprezintă într-adevăr o bucată importantă. Internetul este o altă bucată importantă, dar cel mai important este să stai cu ei zilnic și să înveți să le folosească, să le arăți cum se intră la ore, să ai răbdare cu ei. Deci dacă am făcut din martie. Mai aveți nevoie în continuare de laptopuri și de calculatoare? Urmează să dăm o strigare, da. Avem nevoie de laptopuri, de tastaturi, mouse, deci periferice, căști, pentru că copiii trebuie să aibă un pic de... Fiind doi copii care învață în aceeași casă, în aceeași cameră, am nevoie să audă mai bine ceea ce se întâmplă la școală. Dar urmează să facem o strigare, pentru că le facem și pe asta un pic organizat. Ne asigurăm că acest strângem ajunge la copii destul de repede. Și în condiții bune. Și în condiții bune, da, e important ca ele să fie într-adevăr în condiții bune ca să poată fi folosite direct de către copii. Anca, de ce face asta? Eu o aduc ca promisiune personală. Eu la rândul meu vin într-o familie modestă și cumva înțeleg pe ei și înțeleg obstacolele prin care trec, de la faptul că eu, pe lângă faptul că vin într-o familie modestă, am fost și un copil extrem de sensibil, ceea ce am fost etichetată ca fiind un copil mediocru sau foarte slab. Și mi s-au foarte multe șanse și văd asta în ei și văd asta cât de special sunt, le spunem copii poveste, și cât de puține șanse li se dau. Și atunci e ca și cum de partea cealaltă, a podului și văd că ei sunt pe partea greșită, cum ar veni, și vreau să construiesc podul ăsta să ajungă pe partea bună, să le dau resurse necesare ca să dezvolte niște adulți responsabili și să aibă grijă de ei mai departe. Și de alții în jurul lor. Ai spus așa din suflet, fată, te-am simțit. Primesc acești copii, în primul rând, atenția unor oameni, alții decât cei din familiile lor, care familii, din experiența mea, să știți că își iubesc foarte mult copiii. Dacă cineva crede că doar pentru că nu au casele puse la punct și că nu au educația părinții și bunicii din zona respectivă de a-și pregăti singuri copiii cum fac alții, nu și iubesc, aflați că își pot da viața pentru un fir de păr de pe capul copilului pe care l-au, chiar dacă au 10 copii. Exact. Și chiar mi-aduc aminte când am făcut episodul din Ferentari, vlogul cu episodul din Ferentari, l-am întâlnit pe Sorin, care a fost atât de treabă încât să-mi dea voie să știu povestea în fața camerei. Și el avea 14 ani și era clasa a doua, pentru că părinții lui au fost închiși o perioadă destul de lungă de timp, și era atât de senin și atât de fericit și avea un vocabular, adică știa că vorbește și parcă nici eu nu știam atâtea neologisme și avea grijă să nu facă dezacorduri și era atât de mândru când am mai citit încă o pagină și la fel programul lor îi învăța că dacă ajung să citească 10 cărți vor primi o bicicletă, pentru că ei au grijă și de stomatolog, cum spuneam mai devreme, și de casa lor și mai mult decât meditația în sine. E uluitor că poți să spui peste 10 ani că, nu știu, un număr de oameni care formează societatea din țara asta au o șansă pentru că ai depus și tu un efort. E uluitor. Dacă nici asta nu e o motivație și mă leg de afirmația ta de mai devreme, ai spus că erai perceput ca fiind un copil mediocru. De foarte multe ori, în discuții cu reprezentanții asociațiilor de părinți, încercăm în parteneriatul pe care aceștia trebuie să-l facă cu profesorii, cu reprezentanții școlilor, să stabilim faptul că vechile criterii nu au fost utile pentru viețile noastre și pentru modul în care noi am crescut. Erau copii care, doar pentru că proveneau din familii modeste sau doar pentru că erau timizi
Iar dacă proveneau din super, nu știu ce, familii cu potențial financiar, politic sau economic, erau etichetați drept mediocri, pentru că nu aveau numai 10 pe linie, nu se remarcau, nu aveau tupeul de a vorbi lejer cu profesorii, de a fi populari printre elevi. Acești copii, din experiența mea personală, sunt cei care s-au implicat și au adus un aport societății uriaș. Pe când o mare parte din cei pe care i-am cunoscut eu cu vițișoara mea, de excelență și performanță, s-au zbătut ani de zile în depresii, nefiindu-și util nici lor, dar mite societății. Deci la ce mă interesează performanța? La ce folos notele de 10? Facultățile, diplomele? La ce folos? Da, Anca, spune-mi despre copiii pe care îi aveți acum la modul general. Ce așteaptă ei de la aceste sărbători? Ce așteaptă de la sărbători? Cred că așteaptă același lucru pe care le așteaptă orice alt copil. Am primit făcut un mic experiment. Nu voiam să ne dăm de gol să le spunem copiilor că le vom lua cadouri, dar voiam să aflăm în același timp ce își doresc. Și una dintre voluntarele noastre, Săluța, a venit cu o idee: hai să le spunem ce și-ar cumpăra, ce ar face ei cu 100 de lei dacă ar găsi în pădure sau pe drum. Și au apărut tot felul de răspunsuri foarte drăgălașe, cum ar fi mergi la un flanel, sau i-aș împărți cu altcineva, sau mergi la rechizite, sau i-aș da tatălui banii că știe să gestionezi mai bine decât mine. Au fost niște răspunsuri foarte, foarte drăgălașe. Dar, ca orice copil, și ei doresc, și în rural, și în Ferentari, și peste tot, își doresc un telefon, o tabletă, un laptop, jucării, pe lângă toate celelalte pe care le-am menționat mai devreme. Să sperăm că au auzit ascultătorii noștri și că o să le facă o plăcere uriașă de a fi Moș Crăciuni. Unde să te caute? Unde să te găsească? Păi noi avem acum pagina de Facebook, este proaspăt lansată, Asociația Casa Bună, deci ne pot găsi pe Facebook și de acolo pot intra direct în contact cu mine. Și așa pot să găsească și povestea. Deci își spun Casa Bună, iar este foarte frumos de văzut, pentru că ei își făceau meditațiile într-o școală din Ferentari până acum un an, când s-a întâmplat, să o dăm la diateză așa generală, s-a întâmplat să nu se mai poată face acolo meditațiile și atunci Valeriu Nicolae a zis, și-a băgat adânc mâinile în buzunare și a cumpărat o casă în Jilava unde se țin meditațiile în continuare și au denumit-o Casa Bună. Așadar, pagina de Facebook Casa Bună pentru Anca Sandu, dar intrați acolo și puteți întreba cum, sau dacă aveți deja o idee cum să vă implicați, dragi fete, dragi băieți, indiferent de vârsta pe care o aveți, toți care ne ascultați, suntem fete și băieți acum la număr și umăr la umăr, puteți să vă demarați singur propria acțiune bună de sărbători. Un ascultător mai devreme, la un ochi așa tras, spunea la întrebarea ce faci de sărbători, stau. Păi dacă știi cum e, ce să facă omul mai bine pe lumea asta? Să sperăm că vom avea un pic de ninsoare. Ai acolo, eu știu, un film bun pe Netflix sau pe HBO, pe ce te uiți tu. Ți-ai pus o cană de ceai fierbinte, dacă vrei cu scorțișoară sau nu știu ce preferă ascultătorul nostru. Știe că a intrat pe pagina Casa Bună și a trimis un gest frumos către un copil din România. Păi de ce să nu stea? Să stea și să stea cu bucurie, să stea cu sănătate. Anca Sandu, mult succes! Casa Bună a fost în stare de radio și să sperăm că vor fi sărbători frumoase pentru toți cei de acolo. O stare de bine așa când poți să faci fapte frumoase. Cele mai frumoase! Roller coaster, baby. Rușine obrazului nostru să ne fie că scoatem oamenii din cursurile de la facultățile lor, din toate facultățile lor și îi băgăm în stare de radio. Bună seara, Măriuca Bălăunțescu. Salutare! Ce nume de familie frumos ai, Măriuca, știai tu.
Nu mai păcit numele, dar te rog tare să plantezi un copăcel. Păi stai, așteaptă că sigur îmi iese, dacă nu ți l-am pocit încă îmi iese până la final. Nu, e cât un nume și zici că am ceva. Exact în clipa în care am comis-o și îmi dau seama, ok, o să fie un pinișor, o să fie un brăzișor, o să fie un lămâi ceva, depinde de zona în care sunt. Gata, din momentul ăla numele a intrat clar, eficient, frumos, niciodată nu-l voi mai poci, știi? Da. E un pact pe care îl fac cu numele pe care nu-l așez cum trebuie. Draga noastră dragă, o membră a comunității Elinei Cuț, care a fost atrasă de... voi două ați fost foarte atrase de fenomenul Magic Camp. Corect. Așa am cunoscut-o pe Măriuca, de fapt, mă urmărea în online și mi-a scris într-o zi: scuze că te deranjez, mi-ar plăcea să mă implic în ceva, dacă poți. Eram, da, deranjați-vă, dragilor, scrieți-mi. Și atunci începusem eu să colaborez cu Magic Camp, dacă știți deja de tabăra pentru copii bolnavi oncologic, care în ultima perioadă s-a dus și către alte afecțiuni. Și eu am avut onoarea să fiu project manager pe o aplicație care s-a numit Magic Help, o aplicație mobilă care conecta antreprenorii, firmele care pot da mâncare, stomatologie, servicii de tot felul și familiile copiilor bolnavi. Și Măriuca, la cei 22 de ani, câți ani aveai, fată, atunci? 20, mă scuzați, 20, adică tinerii din ziua de azi, scriu pe Facebook, altora, băi, n-am prea mult timp, vreau să mă implic. Și atunci am zis, hai încoace. Cum a fost pentru tine, Măriuca, ea spune? Mai să știi că experiența a fost așa foarte, foarte importantă așa pentru creșterea mea așa pe plan și spiritual, și am învățat o grămadă de lucruri și mi-am dat seama așa că noi tinerii nu avem bani, dar avem așa multă energie și cred că avem și un pic mai mult timp liber și putem să ajutăm. Și networking și oamenii pe care i-am cunoscut tare, tare mult mi-a plăcut și faptul că am întâlnit-o și pe ele și am devenit prieteni, cred că e dovada că dacă îți place de cineva din mediul online și scrii în cel mai stupid mod, bună, sunt Măriuca și îmi place de tine, sunt șanse foarte mari nu să vă răspundă, dar chiar să deveniți prieteni, ceea ce s-a întâmplat și în cazul meu. Am auzit și nu mă pot dezlipi de la treaba asta, tinerii din ziua de azi. Eu am o luptă personală așa cu anumite vorbe, frazări pe care parcă nu mai sunt din vocabularul din 2020, tinerii din ziua de azi. Pentru că văd că foarte, foarte mulți oameni care au în aceste vremuri 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 de ani, sunt extrem de activi, extrem de aplecați spre zona asta de a dona, în primul rând, timp, pentru că tu ai spus foarte frumos. Oamenii, în general, nu au bani. Nu doar cei de 20. Sunt oameni de 50 care nu au bani. Sunt cei care încă nu au început să producă, sunt încă la facultăți, deci nu au bani, sau sunt adolescenți. Dar pot dona timp, nu? Un pic de pricepere din ceea ce ei știu să facă. Tu, de exemplu, Măriuca, ce aveai gol în viața ta că nu te-ai gândit să o cauți pe Eli? Dacă tu nu ești preocupată de a ajuta asemenii, te duci spre altă zonă de influencer, nu mergi spre Elinei Cuț. De-aia, cine se aseamănă se adună cumva. Te-ar fi plictisit un astfel de vlog dacă tu nu căutai chestia asta. Eu mă iau pe logică, așa. Deci ce lipsea în viața ta? Ce gol voiai să umpli? Nu știu, cum văd eu lucrurile la cei 22 de ani, de anișori abia am venit, sau cum văd eu voluntariatul. Cred că sunt mulți, sau poate prea mulți oameni care au plecat la aceeași cursă numită viață, doar că nu au plecat de la aceeași start, ceea ce mi se pare cam frustrant pentru ei. Și atunci, cum văd eu voluntariatul, este că dacă ieșim puțin din bula noastră de oameni care, nu știu, s-au născut sănătoși, în familii frumoase, unde nu am avut parte de educație și de sprijin, mai mult sau mai puțin, cred că ne lovim un pic de realitatea unor oameni care pur și simplu nu au plecat de la același start, ca și noi. Și ca să-ți răspund și la întrebare, eu tare cred că, să spunem, avem obligația morală să dăm un pic din timpul nostru, foarte important din timp, și din ceea ce ne poate bucura pe noi material,
și celor care pur și simplu nu au plecat la cursa de care spuneam mai devreme, s-au plecat cu un pic cu o întârziere. Și atunci asta cred că era golul meu, pentru că simțeam nevoia că pot să dau așa un pic din timpul meu și pot să ajut oamenii care au nevoie, mai ales copilașii, că mi este tare drag și, da, unde mai pui că voluntariatul, mai ales pentru cauze de acest gen, vine așa, să spunem, ca o îmbrățișare virtuală și chiar te face mult mai împlinit și fericit. Și după ce ai încercat prima dată, ai în continuare întrebarea asta. Ok, am terminat pe asta, ce mai fac? Ce mai încerc? Ia să mai... Că ea mi-a spus Via Transilvanica, nici nu știam ce este. What? Cum? După aia, iară, gata, am terminat. Stai că m-am băgat la un curs care nu știu ce fac. Stai că vreau să dau meditații pentru o fetiță care a reușit până la urmă să ia capacitatea datorită lui Mariuca. Ce mai faci, Mariuca? Acum? Acum, tocmai ce am venit din Barcelona, am fost plecată un semestru să învăț acolo și încerc acum pe acasă așa să mă remontez și căutăm proiecte noi, încerc să ajut așa cum pot, încerc să ajut pe Petruța în continuare, fetița cu care am făcut meditații și la fel, cum am spus, să dau așa din timpul meu și să fac pe cineva așa un pic mai fericit și dacă pot, aici bine îmi pare. Moldoveancă adevărată, aici bine îmi pare. De unde ești, Mariuca? Din Piatra Neamț. Eu mă abțin acum să nu vorbesc așa cu accent. Dar te rog din suflet să nu te abții, că la radio? Dar, păi tocmai pentru că ești la radio și tocmai pentru că suntem în 2020 și tocmai pentru că rupem niște bariere și niște împământenisme, că nu mai știu cum să le spun. Suntem și noi tot o comunitate, de aia spunem fete și băieți în stare de radio. Ascultătorii suntem una cu realizatorii, una cu pământul toți, avem aceleași probleme, în esență avem aceiași nervi, strângem pumnul și vrem să izbim în perete din aceleași motive și suntem noi între noi și noi între noi ne putem rezolva toate situațiile neplăcute. Deci, Mariuca, te rog să vorbești cu accent. Cu accent din ăla. Am mai avut invitați care au făcut-o și e foarte plăcut, dar în lucrul ăsta pe care îl faci ca voluntar, reușești să-ți atragi pe cei din anturajul tău? Adică să-i convingi să vină sau cum faci tu? Cum înțeleg cei din jurul tău faptul că tu faci chestia asta? Eu sper că văd asta, adică nu vreau să mă vadă ca neapărat ca un exemplu, nici nu evit să spun asta, dar nici nu ascund, cum ceea ce vorbeați și mai devreme. Sper doar că dacă pur și simplu există un tânăr care nu are ce face și are mult timp la dispoziție, să am așa prilejul să fiu acolo lângă el și să-l iau cu mine, că sigur există un alt copil care nu se descurcă la vreo materie și tu sigur poți să-l ajut măcar așa un pic, sau sigur poți să fii cu mine să plantăm un copăcel, sau sigur putem să găsim noi ceva să facem. Și atunci, dacă am oportunități să spun, poate la ONG-urile de care fac parte la facultate, organizațiile studențești, și am șansa să spun că e nevoie de ajutor, o fac cu mare drag și sper așa că am influențat un pic, așa cum face și el în număr mai mare, încerc și eu așa un pic. Ce-mi place mie să zic foarte des la partea asta, de apropo de ce ai spus tu, Mariuca, este că voluntariatul nu îți dă bani, că asta o știm cu toții, dar îți dă toate celelalte lucruri pe care nu le poți cumpăra cu bani. Exact. Și asta, aici bag prietenii, aici bag șansa de a schimba viața unui om până la urmă. Ca să ne înțelegem foarte clar, una dintre formele de voluntariat foarte frumoase pe care le puteți face atunci când de-abia ați terminat liceul, facultatea, este să meditați un copil care nu își permite meditator, să nu o faceți pentru bani, să o faceți pentru ca acel copil să poată să-și ia mama ei de notă, ca să poată să aibă șansa de a-și alege liceul sau școala unde trebuie să fie sau unde ar fi corect pentru viața lui să fie. Și dacă voi dați aceste meditații și reușiți să ridicați nivelul demnității, aia mă interesează pe mine, și planul emoțional al unui copil, sunteți supereroi. Nu trebuie să ne îmbrăcăm în costume de alea speciale, chiar sunteți supereroi. Eu chiar vă consider pe voi ăștia de dați meditații supereroi, serios.
Încrederea în tine, asta aș mai fi adăugat la ce ai spus tu. Cât de mult contează, măi, să aibă cineva încredere în tine, o căutăm toată viața, dar cred că cel mai mult atunci în adolescență, acolo contează foarte mult. O căutăm toată viața, îți dau eu o veste. Surpriză! Toată viața. Tu știi că ai văzut din zecile de interacțiuni și Măriuca noastră a văzut și mergând pe la Barcelona, că și acolo este cu problemă emoțională, nu e nimeni pe pământ mai mult sau mai puțin împlinit din punctul ăsta de vedere. Oamenii sunt în căutare de a fi ascultați și singurătatea îi mănâncă pe toți, indiferent de nivelul de civilizație. Însă noi încă mai avem ceva wow, dorința de a ne aduna. Și acum cu pandemia asta, cu atât mai mult oamenii înțeleg că avem această dorință de a ne aduna, de a povesti. Că nu ne place să fim singuri. Nu ne place și este un lucru natural, firesc. Nu vrem să fim singuri. Măcar așa, ca o interacțiune în online, nu vrem să fim singuri. Dar ca să putem să comunicăm, e nevoie să ne învețe cineva limba română. Și nu este nicio problemă dacă ai 16 ani și nu o cunoști. Există o Măriuca și o mulțime de Măriuci și de Mirci și de Andrei și de Vlad și de Sorin și de ce vreți voi, gata să vă ajute. Dar, Măriuca, mai departe, care-i pasul următor? Împreună cu Eli dezvoltați, nu știu, vlogul strict pe studenții care pot da meditații, nu? Nu, o să ne implicăm în educație și despre asta o să vorbim cu ultimul invitat. Am vrea să ajutăm tinerii din liceu, care nu știu încotro să se îndrepte și în situația în care am fost și eu și Măriuca. Dar Măriuca încă nu știe asta. Skills-uri și așa. Ai de treabă, Măriuca, bine ai venit. Ne bucurăm că te-am auzit și că ai fost și tu în stare de radio. Măriuca Bălăunțescu. Bravo! Un copăcel dat pentru că l-a cerut și dacă l-a cerut îl vom da. Îți țin pumnii pe mai departe și fie să fii răsplătită pentru tot ceea ce faci, așa cum tu îți dorești să fii răsplătită. Nu ne este frică de lupi, mai ales când vin dinspre artiști deosebiți, o energie foarte, foarte bună atunci când invitatul simte. Mă întreb oare ce simți tu, că tu dansezi și cânti și îmbraci studioul ăsta în sărbătoare, în sărbătoare. Energie! Și ca la concerte. Uite, să știi, chiar ascultam vinerea trecută, îmi place emisiunea asta de la voi, cu Întreb pentru un prieten. Mâine este exact. De la ora 16. Sunteți așteptați de super profesionistul nostru, domnul profesor psiholog. Da. Și ce am reținut de vinerea trecută este, el a adresat întrebarea de unde ți-e energie? Și invitata lui i-a răspuns, întrebarea este, ce faci cu energia? Măi, domnul Bușilă, să creează aici, să influențează influencerii cu emisiunea. Și m-am gândit că, de fapt, când spui că nu mai am energie, de unde să mai iau, de fapt ar trebui să te întreb, dar ce am făcut cu ea de s-a dus, știi? Unde se duce? Și eu am găsit formula asta de a o recicla așa la o putere exponențială și în momentul în care ofer, parcă primesc de 10 ori mai multă energie și o dau mai departe și eu o primesc și o dau mai departe și așa. Da, asta voiam să zic, că mă întreb așa, cum vezi tu lucrurile, că eu stau posac în legea mea acolo, neagră toată, de zici că sunt și tu adunat acolo, fericită, bucuroasă. Vreau să spun că se vede clar și de la o poștă că ai nevoie de un concert, că simți nevoia de o adunare, că îți lipsește foarte, foarte mult. Exact. Noi ne îmbrățișam pe vremuri, sunt tot tipul îmbrățișabilă, iubesc îmbrățișele și sunt pupăcioasă, da, sunt din aia, trebuie să o ții ca în filmele alea la distanță, că continuu. Și acum simt și eu, e o pierdere uriașă pentru mine, faptul că nu mai pot să fac acele big hugs, știi? Și când ne întâlnim cu invitații, stăm la o distanță considerabilă și facem așa, mimăm cu brațele desfăcute ca elicopterele. Da, avem un băiat, un domn, un bărbat, un spirit de luptă așa alături de noi. La final despre educație, am vrut să vorbim despre asta, pentru că dacă poate copăcei
sau oameni de o anumită afecțiune nu atinge pe toată lumea. Din ce discut eu cu toți oamenii pe care îi întâlnesc, partea asta de educație mi se pare că lovește în toate direcțiile. Și de unde să începem dacă nu de la școală? Și ce vreau eu să dau înapoi mai departe este pentru acei liceeni și poate chiar și studenți care termină cu școala și nu știu încotro să o ia. M-am uitat tot așa la exemplul meu personal, eu am făcut automatică și calculatoare, mi s-a părut că aia e ce trebuie și mi-am dat seama că nu mă împlinește și că doar încercam să bifez acolo o meserie către care se duce toată lumea și dacă ar fi să mai aleg o cauză în care vreau să mă implic în viitor, este fix treaba asta. Cum pregătim copiii, tinerii de skill-urile astea de viitor. Iar Dragoș și cu Școala de Valori mi se pare că face asta foarte bine. E în stare de radio, Dragoș Belduganu și a lui Școală de Valori. Bună! Bună, Dragoș! Bună! Ce faci? Ai emoții? Sar din col în col, povestim despre educație, despre cum să ne organizăm mai bine lucrurile astfel încât să ajutăm într-un fel sau altul sistemul, dar dincolo de sistem, mai ales oamenii din educație să meargă mai departe și cu precădere adolescenții și studenții cu care lucrăm. Dragoș, ce facem cu sistemul? Avem vreo posibilitate să-l, nu știu, îl peticim, îl rebranduim, îl adaptăm sau ar trebui depuse armele și creat de la zero? Care e punctul tău de vedere? Varianta ideală e creat de la zero, cum s-a întâmplat în țările nordice. Însă, la dimensiunea sistemului pe care noi îl avem acum, și în punctul în care ne aflăm ca societate, e foarte greu să creezi de la zero și adaugi încă niște multe generații de sacrificiu dacă faci asta de la zero. Și atunci, inevitabil, în contextul actual, suntem într-un proces accelerat de upgrade, introducând digitalizarea mai mult sau mai puțin forțat în sistemul educațional, digitalizare de care era nevoie de mult timp în educație. Da, și a trebuit să vină un tăvălug, un val, un tsunami peste noi, ca să ne dăm seama că nu știm să notăm, știi? Și că nu suntem securizați și că nu avem lucrurile puse la punct. Era nevoie de digitalizare. Spui că dăm un update, ok. Dar te întreb logic, cu cine dai update-ul? Cu aceiași profesori și părinți și elevi care deja până la liceu și facultate ajung singuri indoctrinați, adică văd că ei, unii dintre ei pun problema, da, eu nu știu ce să mă fac cu online-ul pentru că contactul cu profesorul era diferit și acum nu se mai pot învăța și mă uit așa speriată și îmi zic, tu înainte în clasă dormeai cu capul pe bancă, știi? Mm-hmm. Și tot de la meditații îți luai, deci meditațiile private te ajutau să-ți iei bacul. Acum ce s-a schimbat? Că ești acasă, în mediu confortabil, duci la toaleta confortabilă, poți mânca în pauză un sandwich confortabil și îți vezi profesorul și poți să scrii, să notezi, să-l asculți cu adevărat? De ce nu poți? Adică ce mare lucru e contactul ăla direct? Dar știi, au auzit poezia asta, domnule, contactul, da, băi, nu comparăm clasa pregătitoare sau clasele astea micuțe în care învățătorul îi formează mâna copilul, învață să scrie. Iartă-mă, Dragoș, am început cu prostiile mele. Eu o să zic de pauze, dacă mă întreb pe mine, pe răspund de Dragoș, eu m-aș fi dus la școală și mă duceam la școală pentru pauze. Da, deci să ne înțelegem, tocmai am stabilit noi două că era o problemă de educație, că vorbeam amândouă și stătea băiatul pe fir care sare dintr-un col în altul și ne asculta cum... Două fete care vorbesc mult. Așa, Dragoș. Cum ne lipsea nouă socializarea. Deci eu nu vorbesc de socializare, vorbesc de educație. Ok, digitalizare. Dragoș, de ce mai învățăm să scriem cu pixul pe hârtie? Învățăm să scriem cu pixul de hârtie pentru că ajută foarte mult în procesul creativ. Sunt multe studii care arată că a scrie cu pixul de hârtie și a folosi instrumente de scris în momente de creativitate ajută foarte mult. Dar dincolo de asta, răspunzând la întrebarea ta de mai devreme, e un proces de schimbare și pentru că noi nu suntem niște ființe digitale la care poți să dai shutdown și reset și apoi
introduci un stick și ai upgrade-ul direct și gata, totul s-a rezolvat. Nu avem cum să ștergem cu buretele istoria de care spuneai tu mai devreme și atunci e important să lucrăm cu ce se întâmplă acum în sistemul de educație și în lume, nu doar în România, ca să facem față la viitor, la incertitudinea care stă după colț. Și în același timp, ce aș mai adăuga e că tot contextul actual, pe lângă faptul că a scos în față neajunsurile sistemelor, nu doar de educație, a mai multor sisteme în perioada asta, a scos și mai mult în față inechitățile generale din societate și cred că scosându-le atât de mult în față ne putem concentra mai mult atenția și eforturile spre a contribui acolo unde e musai nevoie, astfel încât să creștem un pic nivelul și celor mai de jos. Nu știu dacă ți-am răspuns la întrebare. Da, ne gândim, adică la radio nu se face asta, noi te ascultăm, să știi, și stau și încerc să-mi dau seama, aoleu, cât de multă treabă avem foarte multă treabă, tu spui foarte corect ce spui și e clar că ești în mijlocul acțiunii. Eu mă tot gândesc să nu pierdem ocazia asta. Vezi tu, în toată nenorocirea creată de pandemie, am observat cu toții exact așa cum iese uleiul la suprafață. Au ieșit, ai spus, sunt mai multe sisteme. Acum să vorbim strict despre sistemul de învățământ. Dacă nici acum nu profităm de ceea ce a ieșit la suprafață și nu producem schimbare, mi-e teamă că o să mai auzim mulți ani de zile porcăria asta cu generații de sacrificiu, în care eu nu cred. Pentru că nicio generație, din punctul meu de vedere, nu e de sacrificiu, ci niște elemente din acea generație sunt. Și da, e o chestie întipărită, știi, mentalitate. Dă-le oamenilor de lucru, gen, dragilor, suntem o generație de sacrificiu, să vedeți că toți ăștia din timpul pandemiei o să fie super analfabeți și o să fie emoțional praf și o să fie niște delicvenți. Și oamenii ascultă și pentru că le e foarte greu acasă în timpul orelor online cu copiii. Profesorii sunt disperați pentru că n-au fost digitalizați și se confruntă cu ce se confruntă. Copiii la rândul lor sunt disperați că nu mai pot alerga, nu se mai pot juca, nu mai au sporturi de echipă, opționalele lor care le erau dragi sufletului, teatru, dicție, ce făceau cu toții, și lumea preabsorbe imediat. O să fie rău, o să murim cu toți, o să ne chinuim. Băi, frate, nu e așa. Mi se pare tocmai că Dragoș reușește cu școala de valori și un ONG care vine peste ce oferă școala, până o să fie o putere atât de mare încât să schimbăm de acolo de sus. Ce putem să facem este să facem în continuare niște traininguri, să le facem cunoștință tinerilor cu oameni din industrie, care le spun cu ce se mănâncă niște meserii și ce mi se pare mie că reușesc ei să facă foarte bine este să ia feedback-ul real de la copii. Mie mi se pare că oficial, așa, dacă îi întrebi, îți place, nu-ți place, intră toți așa în armura aia foarte politically corect. Consider că, nu știu ce, deși au și ei 16 ani, apropo de ce ziceai, că asta aud și ei mai departe, în schimb eu intrând la niște workshop-uri făcute de ei, îmi dau seama atunci când sunt întrebați că se deschid și vin ei cu idei și spun exact ce le-ar plăcea și nu le-ar plăcea, iar ei ascultă. Așadar, dacă vreți să știți cum puteți fi ajutați pentru drumul ăsta pe care nu v-ați decis să-l urmați sau să nu-l urmați și sunteți, de la ce vârste, Dragoș, să recomandăm? De la ce vârste pot intra pe școala de valori, participa la workshop-uri, cere ajutorul vostru? Noi lucrăm în general pe zona asta de consiliere și orientare în carieră și ce povestea el de programele în care am fost implicată, începând cu 13-14 ani până la vreun 25, evident pentru fiecare grupă de vârstă cu abordări diferite și întrebări diferite. Pentru că ai niște dileme la 25, ai alte dileme la 14 ani. Corect. Când aud termeni din ăștia de time management, pe care eu am apucat să-i aflu, apropo, la corporație, și acum văd că la 14-15 ani sunt învățați copiii cum să-și gestioneze mai bine temele, știi? Cum să ai timp să faci de toate. Senzațional, îmi place asta. Aș vrea să o înveți în școală.
Mi-ar plăcea enorm să aibă educație financiară, cum să-ți gestionezi pușculița, chiar alocația pe care o primește un copil sau bursa, mai târziu din a 5-a, știi? Să zici, băi, te lupți pentru bursă, ce faci cu banii aia, cum îi pui, unde poți să investești, să-i înmulțești, de ce nu? Pentru că avem generații întregi de copii senzaționali. Uite, Dragoș este un produs al senzaționalului. Dragoș, nu vreau să știu vârsta ta, nici în ce zodie ești, nici dacă ai sau nu iubită. Ai intrat între fete, dar vreau să-mi spui dacă tu consideri că ai făcut parte dintr-o generație de sacrificiu. Legat de ce ai spus tu mai devreme, cred că ăsta este narativul pe care îl spunem cu fiecare generație. Dacă o întreb și pe mama, și ea și ei s-a spus că a făcut parte dintr-o generație. Și ei s-a spus asta, da. E un narativ pe care îl spunem, care există destul de des în lume, așa. Partea bună din ce îmi dau seama din practică și discutând și cu elevii, dar și răspunzând la întrebarea ta, e că narativul ăsta nu devine realitate. Capacitatea umană de adaptabilitate este foarte mare. Acum, ce reușim noi să facem și ce povestea și el e să aducem un plus de valoare la capacitatea umană de adaptabilitate și să venim cu niște cunoștințe de la consiliere și orientare până la educație financiară, că tot ai menționat de ea, și mai mult de atâta, la nivel de sistem, încercăm să scoatem date din sistem pe care să le putem interpreta și apoi să le predăm către minister și către oamenii care iau decizii la nivel de sistem, pentru a veni cu strategii și politici care să primească și feedback de la firul ierbii, pentru că a menționat Eli că noi lucrăm la firul ierbii, asta încercăm. De câți ani ești tu? De la firul ierbii și să-l ducem și către instituții. De câți ani ziceai tu, Dragoș, că ești aici? De 10. De 10. Da, e nu o treabă de ieri de azi și eu asta apreciez foarte tare, că nu avem așteptări dintre astea de mâine, gata. Da, uite, e o muncă susținută și care îți aduce și super satisfacții, se simte, nu suntem față în față, se simte din modul în care vorbești, inflexiunile tale, că ești mulțumit chiar și acolo unde poate e loc de mai bine. Așadar, de la vârsta de 13 ani, acum, dacă mințiți că aveți 13, dar aveți vreo 12, intrați acolo cu valul, puteți apela la cei de la Școala de Valori, astfel încât să vă fie de folos mai târziu. Eu sunt în perioada în care mă uit mult la canalele care livrează filme românești, pentru că sunt o nemernică leneșă și nu mai citește despre perioada din trecut și foarte multe dintre filmele care realizate în perioada comunistă sunt o frescă, o imagine uriașă a ceea ce era mâine, cum arătau cartierele, țara, cum se punea problema, cum erau mesajele alea subliminale lansate de regizori și jucate interesant de actori. Ei transmiteau, dar n-aveau voie, erau cenzurați, că te prinzi de chestiile astea. Și văd, uite, cum era extemporal la Dirigenție sau filmele celebre cu Tamara Buciuceanu, și stau și mă gândesc că era celebra fază întâlnită și unde dai, la medicină, că așa vrea mama, știi? Și unde mai dai, la Politehnică, că așa vrea tata. Da. Acolo înțeleg generația de sacrificiu. De ce? Pentru că au fost părinții noștri, sărmanii de ei, și ar trebui să avem tot respectul, forțați să o ia pe un drum care nu li se potrivea. Exact cum acum, unii dintre noi trebuie să o luăm pe drumul ăla, să ne iubim cu cine decide societatea că trebuie să ne iubim, să ne îmbrăcăm cum decide. Nu mai e pentru noi povestea asta. Așa încât există posibilitatea prin Școala de Valori, dragilor, să îndreptați pe cei pe care îi cunoașteți și dacă vă aflați, ascultătorii noștri, în situația asta, de a fi încă în anii de studiu, puteți să vă așezați dorințele, aptitudinile, astfel încât să ajungeți să o luați pe drumul potrivit. Și cei care nu sunt în targetura de vârstă, cum am fost și eu când am dat de ei, i-aș invita doar să se întrebe care sunt valorile lor. Și așa o întrebare din aia deep de nici nu știi exact acum când mă auzi ce aia valoare, e temperament, nu știu de să o pui. Evaluarea mea. Exact. Și după aia îți dai seama că de fapt atunci când trebuie să iei o decizie, asta a fost epifania mea, nu e vorba despre
a gândi cu creierul sau a gândi cu inima, că nici cu creierul tot timpul nu-i bine, nici cu inima, știi ce zic? Dar faptul că te gândești la valori, ce e important pentru tine, poate stabilitatea, poate nu, poate familia, poate ideea de a lăsa ceva în urmă, poate sinceritatea, poate exact valorile acelea sunt cele după care dacă te ghidezi și în funcție de ele iei decizia, atunci o să fii și împlinit. Tu ce vrei să-i transmiți copilului tău când va fi mare? Să o ia pe ce drum? Dragoș. Și cu asta chinul tău s-a terminat. Copila mea e deja mare, deși are 1 an și 6 luni. O ia pe ce drum vrea ea. Să-ți trăiască și să te bucuri de copilul tău. Deci o ia pe ce drum vrea ea? Nu se poate. Dar dacă vrea să fie hipioată în vama veche și să stea cu jointul liniște, că poate la vremea ei va fi legea dată și lumea va putea să trăiască acest sentiment dacă și-l dorește. Noi nu promovăm asta, bineînțeles. Eu ce aș zice și încercăm și eu și soția mea să-i zicem încă de pe acum e să meargă pe direcția în care simte ea că e direcția potrivită și să-și asume până la capăt direcția respectivă, cu bune și cu rele. Cred că despre asta e vorba și fac referire și la ce a povestit Eli mai devreme. Credința sau unul dintre motivele pentru care școala de valori a început acum mult timp a fost fix legat de valori, de faptul că de fapt ce ne mână pe fiecare dintre noi în viață și inevitabil ne influențează deciziile sunt valorile pe care le avem. Și pornind de la asta ne dăm seama de multe lucruri și care se întâmplă în societate și ne dăm seama și de ce putem transmite cel mai valoros copiilor noștri ca mai departe ei să-și apropie lor decizii. Poate și din exemplul pe care l-ai dat tu va fi un proces de învățare. Sper să nu se ajungă acolo, la fel cum ai zis și tu, dar dacă se va ajunge, o să, cum să zic, e de văzut cum crește fiecare individ în parte. Oricum, din ce am constatat noi de la adolescenți, e că tocmai ce le zic să nu facă, ei aia fac, așa că mai degrabă îi încurajez să zică ce vor să facă, de ce și cum își asumă rezultatele la final. Dragoș Belduganu a spus-o foarte bine astăzi pentru că a fost în stare de radio și Tananana. Aveți așadar posibilități. În cazul în care vreți să știți pe ce drum să o apucați în viață și să stați de vorbă cu oamenii pregătiți și care chiar vă stau la dispoziție, dragilor, notați-vă Școala de Valori. Dacă vreți să sprijiniți copii și dacă vreți să faceți voluntariat în zona de a da meditații, de a dona timp, de a dona, de exemplu, un calculator sau un laptop sau un gadget sau de a face unui copil o sărbătoare frumoasă, notați-vă pagina de Facebook Casa Bună, acolo găsiți pe Anca Sandu care vă așteaptă să vă pună la treabă de toate putințele voastre. Dacă aveți probleme de sănătate în zona diabetului și vreți să împărtășiți absolut tot ceea ce ține de experiența voastră și aveți foarte multe întrebări la care nu ați găsit răspuns până acum, intrați într-o comunitate cu frați și surori de suferință care știu să ducă asta cu zâmbetul pe buze prin Ines Nerina. Bineînțeles că eu îndrept mulțumirile către Narcisa Ilie, datorită căreia este aici Eli Neicuț, și lui Eli Neicuț pentru că ne-a făcut cunoștință cu o armată de supereroi. Noi o să ducem mai departe prin voi dorința asta de a deveni voluntari, de a deveni activiști și de a face cât mai multe fapte bune. Pe data viitoare, pe curând, Eli Neicuț. Mai vin.